Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să v-am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care sunteți parte pentru prima oară aici pe canal. Azi, așa cum am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, trebuie să vă readuc aminte că este totuși o lectură generală, că voi, prin deciziile și alegerile pe care voi le faceți, vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Pești. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală, dar care are legătură cu Zodia Pești, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Zise toate acestea, haideți să începem și să vedem care este situația actuală, ce vă frământă, ce dorințe aveți, ce gânduri aveți, dragilor din Pești, în acest moment, care este situația actuală. Haideți să vedem. Ei, sunteți ca o bombă cu ceas. Sunteți ca o bombă cu ceas și sunt lucruri pe care probabil că ar trebui să le faceți sau nu neapărat obligați. Sunt niște lucruri care trebuie să le faceți, dar parcă orică n-aveți voi chef, orică ceva vă împiedică, ca să zic așa, să le faceți în acest moment. Ceva posibil să vă fi făcut o situație din orice domeniu al vieții, poate să fie, că e vorba de muncă, că e vorba de bani, că e vorba de dragoste, de relații și așa mai departe. E ceva ce vă va crea dureri de cap, e ceva care v-a ținut așa ca o altă supresiune. Și trebuie să vă spun că indiferent de ce anume trebuie să faceți, eu am aici un mesaj care îmi spune: nu fă asta azi dacă tu nu-ți dorești să o faci. Și asta mă duce cu gândul foarte tare la o situație în care, decât să o faci obligat și pe urmă să tragi mai târziu, mai bine o amâni până în momentul în care probabil că ești sigură cum trebuie să faci respectivul lucru sau cum trebuie să rezolvi poate respectiva situație într-o modalitate mult mai bună și mult mai sănătoasă. Încercați mai întâi să vă calmați, încercați mai întâi să scoateți toată această presiune internă și abia pe urmă, ca să vedeți lucrurile cât mai clar și cât mai bine. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, acest tarot oceanic, care eu sper să vă placă, pentru dragii mei din Pești sau pentru toți cei care au o legătură importantă cu această zodie, ce vine în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și haideți să vedem pe plan profesional. Pe plan profesional, nu știu, aveți pe cineva acolo la muncă, că e coleg, că e șef, că e asociat, care opune rezistență și care are o gândire destul de severă, are un comportament destul de dur, destul de inflexibil. Poate să fie un inamic, poate să nu. Cert este că are o modalitate foarte directă de a spune lucrurilor pe nume, lucruri care deranjează. Ce ar mai putea să fie pentru unii dintre voi, din ce văd eu aici, ar mai putea să fie o energie dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, care să încerce cumva pe unii dintre voi să vă ajute la ceva, la o situație care are legătură cu viața profesională, cu munca. De ce spun acest lucru? Pentru că în acest moment, cu acest 3 de monede, se pare că are loc
o recunoaștere a muncii voastre cu ajutorul unor alte persoane. Și avem această regină de spade. Acest 3 de monede vine de asemenea cu valoarea pe care voi aveți acolo unde vă desfășurați activitatea. Chiar dacă această valoare de moment nu este remunerată la modul cel mai corect. De asemenea, e posibil ca unii dintre voi chiar să fi găsit un loc de muncă destul de satisfăcător, ajutați, cum am mai spus, de această energie. În perioada imediat următoare veți avea parte de o alegere pe care va trebui să o faceți. Îmi apare zodia Gemeni, da? Deci încă o dată zodii de aer. O alegere importantă și care în principal, va fi asupra schimbării locului de muncă sau a unei mutări profesionale. De asemenea, poate să aibă legătură cu vreo afacere familiară, o decizie importantă vis-a-vis de o afacere familiară sau o afacere cu vreun prieten sau chiar cu perechea voastră. Decizii importante care vin pentru voi. Haideți să vedem pe plan financiar. Pe plan financiar, da. Pe plan financiar avem aici implicații de zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Nu știu dacă cei care aveți copii, este cineva o energie foarte tânără, care vine cu foarte multă creativitate, cu idei noi, în ceea ce privește și care are legătură un pic cu bănuții. Dacă vorbim de acest aspect, acest cavaler, acest paj, de bâte vine cu vești bune. Cu vești bune care aduc schimbări. Așa că dacă ați avut ceva probleme financiare, se pare că o veste bună care e posibil să o fie adus-o acest personaj, această energie tânără, care a venit și cu vreun câștig neașteptat, care te-a ajutat să te echilibrezi din punct de vedere financiar. În prezent traversați, dacă nu, foarte curând se va întâmpla acest lucru, o roată a norocului, o roată a destinului, o schimbare bruscă care vine în viața voastră și care vă va împinge pe voi să ieșiți dintr-o anumită situație pe care tocmai ce stagna. Roata norocului vine adusă de către destin, vine pentru că trebuie să vină la un moment dat, apare în viața fiecăruia dintre noi și dacă ați avut ceva probleme legate de bani până acum, trebuie să vă spun că lucrurile vor începe să se îmbunătățească. Dar și dacă nu ați avut probleme financiare, această schimbare bruscă pe care o traversați în acest moment pe plan financiar vă va duce către o nouă viziune în ceea ce privește banii și în ceea ce privește modul în care voi faceți banii. Doiul de bâte vine cu echilibru foarte mare între ceea ce intră și ceea ce iese din punct de vedere al banilor. Este un moment foarte prielnic ca unii dintre voi chiar să aveți parte și de o mică mărire de salariu, niște bani în plus care să vă intre în casă. Haideți să vedem viața sentimentală pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Dragilor, voi cu ceva timp în urmă ați lăsat o anumită situație pe care ați avut-o în perechea voastră, în relația voastră, ați lăsat-o în urmă, că orică ați plecat, orică din punct de vedere mental ați lăsat această situație complicată prin care ați trecut unii dintre voi, în ceea ce privește relația voastră, cumva să rămână în urmă. Și asta s-a întâmplat într-un trecut nu foarte îndepărtat. E adevărat, a fost o tranziție destul de dură, a fost nevoie de o schimbare în relația voastră, posibil să fie apărut anumite dezacorduri, anumite conflicte care au fost inevitabile, dar cumva eu aș spune că ceva s-a întâmplat. Da? Poate că ați făcut o călătorie pentru reînvierea relației, pentru a reînvia acele sentimente, sau poate că pur și simplu dragostea voastră a fost la distanță și s-a luat o decizie care a adus această schimbare. O schimbare care eu trebuie să vă spun că în prezent mie mi-apare
sub forma unor decizii în care voi trebuie să decideți, dar ce veți decide voi vă va aduce siguranță, vă va aduce echilibru, dragilor. Decizia pe care voi și opțiunile pe care voi le aveți în acest moment vă vor ajuta ca în perioada imediat următoare să fiți mult mai echilibrați în relația voastră, relația voastră să fie mult mai stabilă. Acest 2 de monede vine cu faptul că va trebui să faci relația prioritară și o vei face. Da? Vei încerca să petreci cât mai mult timp cu perechea voastră, pentru că se pare că asta a fost problema. Petreceați foarte puțin timp împreună, dar se pare că decizia voastră va duce la echilibru în relația voastră. Eu aș mai spune că există și o situație pentru unii, nu pentru toată lumea, pentru unii dintre voi, există o situație de atașament destul de anxios sau poate un pic anxios față de perechea sa, că sunteți voi, că e perechea voastră față de voi. Totuși, dacă există acest lucru, cumva ar trebui și ăsta ponderat. Da? Exact ca și cum ai zice, eu nu pot, eu trebuie să fiu acolo lângă el, lângă ea, nu pot să fac nimic dacă nu, adică e bine până la un anumit punct. Ce trece de un anumit punct deja se numește dezechilibru. Cei care vă regăsiți, încercați să lucrați la acest aspect. Haideți să vedem cei care sunteți singuri în urma poate a văduviei, a unui divorț, a unei separări. Dragilor, voi ați traversat o perioadă destul de iluzorie, aș spune. Nu știu dacă chiar voi sunteți zodia pești. Aici ați fost destul de indeciși în ceea ce privește viața voastră sentimentală. Ați avut o perioadă în care ați încercat să vă ascultați intuiția, ați încercat să treceți de vălul ăsta al necunoscutului în așa fel încât să fiți siguri pe ceea ce voi căutați cu adevărat din punct de vedere sentimental. Acum, se pare că în prezent treceți printr-o perioadă de... Lucrurile nu au fost chiar așa ușoare, se pare, pentru unii dintre voi cu acest 3 de spade. De ce? Pentru că ați cunoscut o perioadă care v-a ținut un pic în ceață, iar probabil că unii dintre voi chiar ce ați aflat că sau ați fost decepționați de această persoană, de această energie. Și într-un interval de timp foarte scurt. Și asta v-a creat o durere emoțională. Și asta v-a creat această stare de singurătate. Poate că și de aici apare această presiune la nivel intern pe care unii dintre voi o resimțiți. Perioada imediat următoare pentru voi, dragii mei, vine cu blândețe și vine cu o regină de monede, vine cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Poate să fie cineva din familie, în special pe partea maternă, mamă, bunică, soră mai mare, cineva care într-un fel sau altul oarecum va încerca să-ți aducă un pic de siguranță. Și o va face poate printr-un cadou, o va face poate printr-o sumă de bani, dar care va încerca să te ajute să treci peste acest 3 de spade. Acum, dacă nu vorbim de o energie, putem vorbi de faptul că îți vei da seama, și bine ar fi, că ai destule calități ca să poți atrage iubirea în viața ta. Și nu trebuie să încerci cu disperare să atragi atenția cuiva. Trebuie să lași ca cealaltă persoană să te vadă pe tine așa cum ești cu calitățile tale. Pentru că probabil ai calități, ca fiecare dintre noi, avem și calități și defecte, dar, desigur, fiecare dintre noi excelăm la un anumit capitol, da? Chiar și calitate fiind. Nu există și o vorbă din bătrân care spune, domne, omul ăsta sau femeia asta are o calitate a ei.
și o spune care este calitatea respectivă. Așa și voi. Aveți multe de oferit, așa că nu trebuie să... De-aia și probabil acest mesaj aici, dacă tu consideri că azi nu trebuie să faci, pentru că nu vrei să faci acest lucru, din N motive, nu-l fă azi. Pentru că intuiția este una foarte puternică la voi. Și sunt momente în viață în care e bine să lași lucrurile să decurgă în ritmul lor. Să nu forțezi, să nu încerci să pari cine nu ești, să lași să te vadă fix așa cum ești, cu bune și cu rele, pentru că în momentul în care cineva te acceptă, atât cu bune cât și cu rele, abia atunci se numește iubire, din punctul meu de vedere personal, cel puțin. Haideți să vedem ce ne spune acest oracol al fazelor lunare pentru voi, dragilor din Pești, sau cu orice altă legătură importantă cu această zodie. Și avem, da, uite, tocmai ce vorbeam, ultimul pătrar de lună în Balanță, care ne spune așa: fă-ți timp să te iubești tu pe tine, fă-ți timp să te apreciezi tu pe tine. Faptul că avem zodia Balanță, o zodie care în permanență toată viața caută echilibrul și mai ales în relații caută acest echilibru, asta îmi spune că va trebui în același timp să căutați să vă iubiți și pe voi și să vă dezvoltați o părere mult mai bună vis-a-vis de voi. Voi sunteți, eu am mai spus-o de fiecare dată de câte ori am avut ocazia, sunteți o zodie destul de intensă și destul de puternică dintr-un anumit punct de vedere, și anume faptul că sunteți mulți dintre voi, cei care sunteți, mai ales aveți soarele în Pești sau ascendentul chiar în Pești, care suportați foarte multe abuzuri din partea multor persoane, poate mai mult decât ar trebui. Și tocmai de aceea vine și acest mesaj, acela de fă-ți timp să te iubești pe tine, fă-ți timp să faci lucruri pentru tine. Atât de simplu. Și fă-ți timp să găsești acest echilibru, pentru că oricum nu poți mulțumi pe toată lumea. Haideți să vedem ce ne spun zarurile astrologice pentru voi, dragilor din Pești, în următoarea perioadă, ce vine pentru voi. Și avem casa 5-a, uite, chiar avem Luna, planeta, astrul ceresc care vă guvernează. Dragilor, casa 5-a ne vorbește de ceea ce vă face pe voi să vă simțiți mândri, pasiunea voastră, ceea ce pe voi vă face să vă simțiți speciali. Și avem, desigur, zodia Berbec, care ne spune câteodată trebuie să fii un pic mai dinamic. Câteodată trebuie să fii un pic mai energic în ceea ce tu îți dorești, mai ales pe autoestima asta ta, pe mândria ta personală, ceea ce pe tine te face să te simți în al nouălea cer, te face să te simți special. Calitățile pe care tu le ai, ci te scoate pe tine în evidență. Iar pentru a face lucrul ăsta ar trebui poate să pui mai multă energie în ceea ce poate ție îți place să faci, în ceea ce să dezvolți acea latura ta pe care e posibil să o ții ascunsă, din N motive. Faptul că se repetă și avem Luna, asta ne vorbește tare mult de acel tu interior, ceea ce tu nu arăți lumii. Intră un pic într-o parte opusă cu zodia Berbec. De ce? Pentru că berbecii sunt dinamici, sunt energici și întotdeauna le plac provocările și n-au nicio teamă să intre în ele și de fiecare dată termină o provocare, hai, next, care e următoarea? Da, deci avem aici două energii total opuse.
Iar voi trebuie să lucrați cumva cu această energie marțiană, da? A berbecului. Dar unde trebuie să lucrați? Pe partea asta a interiorului vostru, acel tu interior. Ceea ce voi simțiți, ceea ce frământările pe care voi le aveți, partea voastră inconștientă, partea voastră spirituală, sunteți mai puternici decât credeți. Și ce aș mai avea de spus, așa ca o mică paranteză, e posibil ca unii dintre voi să aveți în parte o mamă, vreo bunică, vreo soră mai mare care să aibă legătură cu zodiile de foc, în special cu berbecul, și care vă poate ajuta la anumite întrebări pe care voi le aveți. Să vă dea acele răspunsuri la frământările pe care voi le aveți. Și pe care voi nu le spuneți. Le țineți acolo în voi. Bun, dragilor, cam atât am avut de spus pentru astăzi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru prezență, pentru like-uri, comentarii și distribuiri. Desigur, le urez bun venit tuturor celor care sunt recenți abonați și mă bucur că lărgim acest cerc minunat al florilor de lotus. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multe lucruri bune, să aveți parte de echilibru, să aveți parte de pace, de liniște și de multă energie pozitivă. Așa că până data viitoare, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!